Băi, ce... Acum ai dat drumul, 3 secunde are, uite. Da, 6 secunde. Ia dă-i drumul la aia mare. Hai mă să mor tu, mă, să facem pe aia. Nu-i facem bine de tine de milos. Bă, o faci anul. Păi stau să zici de mie, am bază rupă multă, băi, băiatul, băi, ia ce-le, nu am bani aici, băi, bă, tu nu știi, băi, pe mine mă cheamă Fernando Alonso, bă, băiatul, ia uite, bani, numai euro, uite, euro, dar e manevră mare, băi, fii atent că e manevră mare. Ia! E banii luați! Mă, puneți, ridică-te în picioare. Să mor să nu facem pe asta nouă. Cine? Hai mă să facem. E greu, e greu. E greu, e greu. Hai mă. Bă, dar cântăm! Hai mă, ridică. Păi ce sunt eu? Ia ridică-te. Tot ai talent să... Ia arată, arată. Păi n-am talent! Mă, o șterge, arată talent. Ia ridică-te, du-te la gata să-și dăr pe ea. Tu n-ai talent, cine mai are talent? Hai mă să faci niște dedicații de alea șmechere, să mă arăt pic. Hai mă, tăticule. Hai mă, dă-i drumul ușor așa. Ia dă-i cu tobele astea și basul. Unde-i sticla aia? Nu mă pic. Zi mai, dai drumul. Nu mai, gata? O dedicație pentru de la bar. Olo! Hai bagă, bă. Hai mă, tu. Hai mă, te tentează, că ești mare neurologist. Hai mă. Zi. Uite, ai pierdut bine de la asta. N-am nevoie de bani. El făceai cu 2 bilete? Eu am gata, uite, acum am la 50 de minute cât dacă. Că n-am nevoie de bani, dar mi-ai pierdut 2 bilete. Păi tu ești prietenul meu, că și eu la pariu. Aaa, măi, cu asta, nu suntem o prieteni. Mai de ce păta. Ce ai făcut? Am venit la...